Hai să te băgăm în familie. Hai, noroc să că tu și că te băgam la lelelele, mânca mei pui. Mamă, stai că vin să te ajut. Dau acum, dau cu pumnul. Bă, e vorba între noi, deci mie ceva. Ce? Deci mie ceva. N-am, bossule, dacă vrei 1.000.000. Mamă, te rog. N-am bani. Păi dai-mi 1.000.000, n-ai zis că dai 1.000.000, dracu, ce faci acum? Stai. Dai cu ei pe la boci și nu mi dai? Băi, ești prea prost, Andy, frate, n-am cum să mă joc cu tine cu aia, ești un Mersi. sclav, iau-te, i-a dat. Așa păcat. Salutare, homo sapienilor. Scrie acolo pe telefon că fără acces. What the fuck? Ah, stai. Arăți bine, bro. Ce lucrezi? Mecanic. Să-ți ajute Dumnezeu. Dacă rămână mai la multe fel. pistoane, reparat. Să rămână la fel. Dacă ai prins un for pe mână, să fugi ca de dracu. Ia uita, bă. Deci că Chip Flix TV. Da, mă, da. Oh, shit. E blocat? Nu știu. Cred că, vreau să stau la poză. Bă, mamă, dacă mi-ai dai cu pumn, ai venit pulă. Pot să știu și eu de ce faci așa Te ceva? răpește. Te Stai pe loc când vorbesc cu tine. Ții. Te bate pe tine. De ce dai dat în el? Hai, Hai, e un stai pe copil loc. prost. Stai pe loc că se întâmplă, mama. Bă, prostule, eram aici și te-am văzut. Ce vrei, mă? De ce? De ce ai făcut așa ceva? Lepă-te de satana. Ce, mă? De ce? De ce faci așa ceva? De ce dai cu pumnul? Poate am dat din greșeală? M-am scarpinat la pulă, fără să vreau, scuze-mă. Păi cum mă să dai din greșeală și lași leșina pe vărmiu? Păi chiar nesimțit, păi stăteam după gard intenționat să te văd. Păi da, dar poate am dat din greșeală. Dar de ce te sură de râsul după ce faci crimă? Mâncam ei pulă. Că mi-ești pula, mă, ta. Ai mama? Mam, a dat cu ranga. Păi în care, da. mă, cam două. Zi, șefule, dă și tu mașina asta la o parte. Păi cum dracu să o dau? O împinge. Nu mai. Păi de Nu, vorbesc, nu. pulă. Păi stai că i-am legat firele, că e a mea. Bă, Ok. tu ești ceva? Not mai. Ia uite. Hai. Cioroi, salut Cioroi. Unde te-ai făcut așa negru? Mâncați-și pula ta, de nici nu te văd. Eu? Tu, Păi. Ești negru. Aș direct. când te-ai făcut așa cioară? Pe bune acum. Nu știu, mă, de la... Cumperi jucării? Da, Cumperi sau fi da, jucării? îmi cumpăr. Ai familie? Nu, eu știu Da, ce hai cumpăr, să- ascultați-mă, cumpăr... bagi în familie? Wow. Ok. Hai sus, Bă, să-ți dau arme. câte merge, neamuri e bă. familia ta? Câte neamuri ai? Ce? Câte neamuri în familie? Bă, Andrei, Multe? Andy e prea prost cu aia, mi se pare Are idiot. peste Unde mă 20. bagi la treabă să mor eu? Unde vrei tu? În ce oraș? Mă bagi la treabă, pun curul la Ce? bătaie să mor eu, doar dă-mi o pușcă. Nu, bă, vrei să fii în familia la noi? Bă, băiatule, nu să mă adopt, eu vreau să pun mâna la treabă. Fapt, să fac fapt. Da. Fapt. Când vă pe unul de mă supără, BAM! Ești Andrei Bă, asta? Iartă-mă. Cristoi trag pe lângă. Da. Dă și tu DV la mașina asta, că Nebun nu pot să să-i fiu. dau Hai DV. sus. Și scoate-mi și mâna că nu știu, nu pot să o conduc pe Hai asta. sus. Așa, Scoate-mi hai te mâna. mâncați-și, Ca asta, du-mă te la rog. treabă. te-ți place Păi cum merge a eu? venit gagica mea pe oraș și trebuie să mă duc eu. Hai că o punem și pe ea la treabă, vrei? Hai că deja ești obraznic. Glumeam. Dar dacă vrei poți să o bagi în familie. Mă nec cu Bă, aia, dar trei e zi, mult. ești uite. capul. 10 luni. Lasă-mă 10 luni că trecem noi cine te anaf în pula mea. Ei. Ești capul de tuti capi acolo? Ești nașul? Nu aproape. Nu. Păi da mă, dar N-am nașul răpit tău, eu pe tu ești cineva nașul, și bă l-am pus la prostule, tu treabă. ești nașul pentru nașul tău. Nu sunt nașul. O să, băi, ascultă la fratele tău, ești nașul. Fiecare naș și are nașul. Nașul tău, tu ești nașul lui nașul tău. Bă, mă duci și pe mine să mă fac tuciuriu la o frizerie de aia sau unde mă fac? Stai vere. Sunt singurul naș fără naș. Totul de la zero seara a fost creat și eu pun pe masă să o duc la etaj. Pisica aia plânge de scâine curent. Ce? Ce Nu bro? te cred. Tu ești Marco Geam? Marco Glass. Da. Mâncați-și pe ăla ta, ai Sunt grijă Marco să nu te Geam. spargi. Mamă, unde m-ai dus la Hitman acasă? Nu e Hitman aici. E casa ta? O iei? Mamă, e la Michael cu aia. Ah, Nu, bă! la glumă, mă, la glumă. Stai pe Fii loc, atent. stai pe loc, stai pe loc, stai O, pe loc, drept. stai pe Era loc. sigur. Manechin Cherry 2012, nu-i problemă. Nici un manechin Nu mai ce râde că mă fac să râd și după automat m-am mișcat. Ce să fac? Să-mi pun mâini la pulă? Nu. Coaie, dar de ce te uiți la mine la pulă și faci iu? Oh, cu fața la motor, pardon. Mi-a un scuter. Așa, mor pe el? Nu. A, Stai vere, dacă nu vrei,
Te încătușesc când ești mort. Te încătușesc când ești mort. O ia mâna stângă, ia mâna dreaptă, îl încătușează. Bă, ce reflex cu mortul. Nu cred că e așa prost copil. Cine ia mâna stângă, ia mâna dreaptă, îl încătușează. Ia. Și acum mă face ce la medic. Păi a zis că sunt mort, cum dracu mă învie? Îți semnezi actele. Mi-a luat scuter, piticule. Ți-am semnat actele. Îți semnez actele, mi-a zis ea. Ia vezi roleplay avansat, mâncați și pula ta. Te-a răpit? El m-a omorât, cică. Gata, șefule. Șefule, de ce? De ce, șefule? N-ai vrut să faci cum ți-am zis eu. Mamă, de-abia vorbește. Am Șefule, văzut lumina Ce e lumină, șefule? Ai de la văzut lumina capătul de la tunelului. capătul? Da. BLC-ule, Bă, ia nu. vino până la casa lui Michael. BC-ule, i-ai zis? Despre... Nu, Ah, păi de ce BLC-ule. dracu? Așa-l cheamă. Hai și cineva Dacă mă să-i dea grad la un promisorile- băiat, să-l băgăm în mafie. Și la o What fată. the fuck, ești mafie? Cu aia asta chiar crede că ești fată, ne bagă în mafie. Cum o Nu cheamă cred. pe gagică ta? Eddie. Bă, zi bă. Eduarda. Eduarda. Eduarda Vasilica. Eduarda Vasilica, așa o cheamă. Bă, dar nu mai râde, că pe bune sunteți obrazi, nu știu. Bani, mă Voi cheamă George sunteți mafie, Pistolul mă? morții tăi. Bă, cheamă-l pe Mișu sau pe BLC. Pe WC vreau să vină, să-l cunosc. Bă, Auzi? vezi că... Ia întoarce Băi, de Andy, mă puțin cu cheamă spatele, Mă cheamă George Pistol, De ce? frate, pe mine. că să văd... Ești ascultător, îmi place. Hai, noroc că să cătuși că te băgam la lelelele, mâncam ei pul. Dă-te Să ai morții, gând în cap bă. pentru Bă, Mai ce interes? trebuie să fac? Ce-ți fac? Nimic. Bă, Îți place frizura mea? mi-ai semnat actele, mâncați și pula ta, dar cine a plătit 30.000? Vezi, sunt mult 30.000. Să moară viața mea dacă nu m-ai lăsat. M-ai băgat în familie, dar eu tot orfan sunt. Ia Am scoate uit telefonul, meniul fă o poză, că pentru mine o să fie poză de familie. Salutare începătorului și bine te-am găsit. Bă, da, eu o să fiu pe bune mafia sau mă bagi săgeată, dar... Ooleo, a donație puternică acolo, mulțumim frumos, de 20 de milioane de trandafiri. Hai, acolo să rămână mult de tot, doamne ajută. Mi-a dat 20 de milioane. Să rămână văzut. mult, mi-ai băgat în Tu ai buzunăr, măcați. venit rei. Da, mă fac mafia eu. Dacă nu mă bag Mă în fac familie, i-am dat un pumn în cap de numai. Oulu. Mă fac mafia, Andy, să-mi bag pula. Da, să mă, mă pula îmbrac. mea, am fost la ping-pong alter cu nevasta mea și să moară viața mea dacă mai știu de capul ei. Uite că pun tricou și îmi pune E barbă. cătușat. Pentru Salut, că am vrut prima tăcioriude. dată să-l jefuiesc și mi s-a făcut mire de el. Hai, treci acolo. Bălăcărie pe oraș. Stai, mă duc să-mi pun o mască și revin. Du-te la Păi primărie. deja te-am văzut la față. Du-te la primărie și ia-o pe gagică sa. Unde-i? Aia zic că primărie. cred că a plecat. Cum arată, bă, gagică ta? Cam ca mine. Bă, zi. Mai prost. mai prost. Care primul? Bă, zi lui gagică ta să se ducă la garajele alea de la primărie. Dar zic că e mai o Mm. gagică mai specială. Păi cum să Zic zici, că mâncați ești pula, tra- dacă zic ești că legat la ești- telefon. Să legat la buzunar, pardon. Ești legal la Mă îmbrac. buzunar, Să la ești legat legal la telefon. măi, pula mea. Mamă, ce mașini mi s-a sculat Ma. pula. Bă! Ce faci, băi? Nu mă mi să moară mama, dacă dați mine sunteți gay. Aoleu. Aoleu, să moară. Bă, lăsați-l pe tata, bă, băiatul. Mamă, să moară mama. Puneți-mă la muncă. Lăsați-mă în pace, puneți-mă la muncă. Eu vezi cum mă îmbrac, piticule. Bă, veniți... Ia uite-l vorbește. Ăla vorbește mor. Rizule, vino tată Nu la... mă vezi, nu mă Vărsa, la vezi. spital de nu... Bă, tu ce faci, bă, aici? Bă, lasă-mă, te rog frumos, măcați și pula ta. Dă-și mi asta în jos, că nu mai pot. Bă, șeful Andreea, Poate zici că să ăsta vină vă dă cineva aici, să- a dat pe informații pe stație. Eu nu am stație, frate. Nu, Zic că pe tine te jefuia ăla. Ah, pe mine mă jefuia pula în Eu, giul ăla, casa de l-ați băgat în la lelele alea, băga mea 6, pula în 9, gura lui de praie. Exact. Dă E- scutură la clitoris. Băi, și noi de unde să avem încredere în tine? Că tu bă, ești că- ha? Păi tu nu vezi că-ți lega la mâini pula mea, cu dracu să fiu cu el, mă A, futea păi în gură vorbește- aici. Bă, ce voce avea, mă, ăla? Ce avea? Ce voce? Avea voce groasă? Avea voce groasă, are 10 ani, Da, da. ești nebun. Aha, dacă l-am prins pe gropă, cum dădea informații pe stație când era picat. Da, băga mea. Ce? Ce să Mă fac? omorâ după perete, are bani. De ce l-ai împușcat pe Chelios? Nu n-am Vreau să Care găsesc cancer? casa lui Michael. Restul vorbea urât, m-am jurat de fapt. Da, vezi că ăsta vorbea pe stație când era picat. Ci că vorbea urât, băga mea și pula în gura lui, da. Mamă. Nu te duce, mă, niciun chilios. Ba da, uite-l pe Bendec.
Bă, Bendeac, tu ești fratele cu Bendeac? Băi frate, zici pe eu cum ceva. Cred că vine Bă, cineva acum cașchetă, să nu pe dezlege. tine, te-am înjurat, bă, pe ăla Andreea, de la despre Lele, ăsta, bă. Ce vorbesc? Bă, scuzi. Până, dar prea trebuie e să-ți faci rost de setările. Pulă. Vedeți că avea pușcă, Nu, are dar bani n-am eu mulți. Vino Andreas cu mine să ții pistolul pe să nu facă mușchiul în ochi. Cred că are bani mulți ăsta la el, mă, că mi-a dat mie 20 de milioane. Dar bine, eu nu-i mai am la mine, vă dați seama. Wow. Ok. Bă, prăsei, trebuie să dai escape settings. Că le-a dat Te seama duci că la tu voce. ești, dar nu știu că tu ești român de la spurcat. Să Patru mâncai. Mamă, ce? Ești român? Nu, sunt lăiași. 3 Da, sferturi da. țigan. Ești român, da. Ce înseamnă Hasmocăr? Ce ăla? Hasmocăr. Mânca mea-i pulă. Da bulea o mijareta de mașina pe bancheta de spate. Hazmopele, Da, coe, da, da da. bulea o mijareta. Ei, Uite băiatul ăsta aici, dacă poți să-l dezlegi tu. Familie n-am ce să fac așa. Fraier, că- Chelios. Cine să dezleg pe da, asta? te rog, Da, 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 frumos. E legat cu Ce-a sfoară dus și Chelios, n-am eu oamenii, vecinul cuțit. la oameni. Da, păi nu, gata, mă, l-am făcut. Le am Să mâna rămână stângă, am mult mâna de dreaptă, tot. descătușez. Eu Ia zi, uză... bossule, de la cine ești? De la ăla, de la Camora. Asta e cu țitarul, Ai frate, insignă? lăsați-l pe ăsta. Nu pot să cred așa ceva. De Hai la cu cine? țiganul. De la E cu Camora. țitarul. Hai că e de la... A. Hai, pleacă. Păi și Dar așa e, vezi, nu mă, mai că la face voi. mușchiul fail roleplay. Mușchiul fail roleplay. Camora, să nu știu, dar îl știu eu. Da, mă, de la N-are. Camora. Eu A sunt cu făcut... țitarul verei, te-am pe toți, bă. A făcut mușchiul fail Mamă, roleplay. ce ți-au făcut ăștia, mă, Atunci frate? luați-l pe mă doare în pulă, luați-l. Bă, verei. Nu mă lasă pe Corleone. cele plache de familie. Lasă mă, verei, bă. Le-a Eu aruncat, nu mă mă, vin. le-a Vino. Salut, frate, să Eu nu rămână mă de vin, îmi dai salvare. gadgetul Sport, înapoi, sport. bă. Yes, stai să vă ciți. Chelie! Iuliu? Hai să te băgăm în familie. Bă, mâncați 2 minute, am stat cu tine, numai probleme mi-ai făcut. Hai, verei, să te băgăm în familie. Bă, mi-e frică, bă, eu nu vreau cu de-astea. Hai, verei. Mi-a dat la puțină ganja, gata, m-a luat cap. Hai, tripat, verei, să te s-a băgăm în tripat familie, ca băiatul. să te mulți. Bă, să bate, du-te, bate, mânca... Bă, ajută-l pe al tău să moară. Uite-l mâncaie pula lui. Să bați Du-te, granii, du-te, oameni, du-te, mamă, du-te. orților. Putu-i în gură. Mamă, stai că vin să te ajut. Dau acum, dau cu pumnul. Pui dracu, Nu mai merge scuterul, nu mai merge! Mamă, ce repede fugim, ne e frică de moarte. E acolo unde e la mov mai în față, unde e mașina verde în stânga. Eu știam Uite-l înainte pe că ăsta. nu Ooleu, Mamă, asasinat. Nenicule, ce-ai făcut? Mai treci, mă? O iei? Ice. Bă, Hai cu Pleacă că l-a răpit pe ăla! Pleacă, bă! Morții, mă. băi, ți-a făcut. Mamă, ce faci, mă? Du-te, bă, mea! Hai că de cheie. Ăsta fură tot. Furi, băga mea și pula mă ta. Mamă, e zdreanță! Hai să-ți put una, băga mea și pula morții. Băga Hai, mea dată-te și cu pula capul familia de ta. stâlpul de prioritate, îmi futu-ți morții Dai, de băga ei. mea și pula rasă lui! Mamă, dar ce fac ăștia? Mâncalea și pula lui. Dă-mi înapoi scuterul, că e munca mea, băga mea și pula mă Băga ta. mea și pula în gura ta, am mușit! Bă. Ia, dai bombă! Mamă, nu dacă are topor. ia-ți-o. Mamă, dă cu toporul. Calm. Dai mă dracu pe loc cu șarpile. Mamă, dau cu pumnul. Bă, lasă toporul jos că dau. Prieten că scop dreapta și e ca barosul. Cum dau de-alea și revine greu? Fă-toți morții, mătii, să-ți fut. Da, Slăi de pe la ne spate bagă un în pumnul. Băga mea și pula Nu, morții. pe-l Băga mea și pula că morții vin tăi. și eu. Să-mi bag pula morții și în familia ta să mori în cancer. Bă, dă noi! Gata, că băga mea și pula în Ești ce vrește jos, taxă jos, mare. Jos, băga mea și pula în tactul! Du-te în pulă, vedai cum îți dau pe la spate. Ți-am zis că dacă Ăsta dau cu dreapta e fură ca în barosul. continuu, Dă-te chiar, morții tăi, că dacă cu barosul ți-a picat. Băga mea și pula. Tactul să-mi bag. Hai bă, de la mașina, Andy! A, le-a furat mașina Bă, dar și erau cu... bă, nu mai am tricou pe mine, bă. Ai! Cum dracu am dacă eu îmi văd Dacă suflet? zic, mamă, ce frumos sunt! Ma, what? Am văzut. Lai, mă, Bă. ai Lakers acum. What the fuck? De unde dracu l-am scos pe ăsta? Te-au băgat aia în familie, cred.